Кстати, la community. Прям фотч. Hai, intră. Короче. Host game. Так, я це. И Private who's English? server. Ce? Ok, Da, da, и da, who's da, English? da. Private server name. Join game. Password. Și bossul 1, 2, 3. Bossul 1, 2, 3. Server name. Private. Server name, password. Hard normal. Hard. Все, ey. Intră pe join server Mhm. și nu știu, caut Enough acolo. already. Mai de cap meu. Caut pe join acolo, ceva. Mhm. Asta e invite a friend, pot deodată. Na. Ai de cap meu, pot schimbi personajele. Go to hell. Enough God, already. Enough already. Let's get out of here. Olhe. Auzi? O negru. Ue, strânge zvukul, să nu de joacă. Let's get out of here. Cum? Grasul ăsta te fute de seară, vezi? E pe Discord? Sione, al pun pe A, seama. ai, se trebuie să-l cumpăr. Naturic trebuie cumpărat de ea? Mm. Ia-o să Da, cumpăr păi. și astea. Ți-ai un Chromium bun. Dar cum, dar fanal, cum se pornește? Cum o tot? Dacă... Ce-ți faci? E bine. Fanaricul, dacă îi place ceva. Ai de capul meu câte hărți sunt! Ladă, Da, de hai, prima. Farmhouse. Difficulty, normal, nightmare. Ai de capul meu, Normal. normal e cel mai mic. Da, da. Player collision. Vrei să ne pălim unul de altul? Hai. Să nu trecem unul pe altul, tipa. Mm. Este proximity voice, tipa, să vorbim, cred că. Da, cu chis oricum. Da. Batteries on. Vrei cu baterii sau... Asta e, baterii on. Ia-ți Cu așa. baterii. Hai cu... Aoleu. Nu, i-am pus, da, cu. Medkits on, все. Perks. Medkits are highlighted. Все, îi dăm start game. Hai. Nebunii în chat. Давай. Hai să schimb doar Eric. Все, ne căm pe lumea, mă. Fiu. USA 2006. Ori. California's Coyote Valley is blistering under the summer sun. California. Păminte. Ana Puerta, Opa. leader of demonic local cult The Watch, Ue, mă tincă am dat skip, ei. Mm. Am dat skip, mă tincă. Mai vrei încă o dată să mai punem ca să ne uităm? Nu, la mine s-a dat skip. Fai de capul meu, ei, la mine s-o dat skip, ei. Ok, mai dăm încă o dată. USA 2006. California's Coyote Valley is blistering Chestia asta, că under mai the e cu summer fiuri sun. pe la scenari. Da. Ana Puerta, leader of demonic local cult The Watchers of Azazel, has not been seen for weeks. After her succession in 2004, Anna became obsessed with the idea of summoning Azazel himself. For 2 years, Anna experimented with rituals found in ancient texts as she searched for a way to raise the goat demon. The group fears that she has finally achieved her goal, but with disastrous consequences. As one of her most trusted followers, you have arrived at Anna's house to find out what or who has gone wrong. Oare ce-au putut să ducă go wrong? Все, ne-a spawnat. Nu cunosc. Ana Da? Puerta. O, Oi, ești. băiatul meu. Ia uite aici. Aoleu. Uite aici. Nu cum e? Pe V.
Look Okay. here. Here. Over here. Look Пойдем. at this. Mă înseamnă că nu văd nimic. Băi, F. Atare. F. Și fugim, este crouch, și sărim și cam Da. atâta. Asta poți să mergi luminositatea. Dar ce, mai destul de... Am minor. Parcă și mai mult. Nu poți. Nu. Ce Te să dă fac? FPS? Da, eu te duc. Sare gardă, bețăul. Cum se citește cu asta? Nu știu. E. Adică... Ia încearcă pe E. Pe E Da, a am fost pus, aici. am pus. Da. It wasn't easy rounding up the goats for the summoning ritual. Good thing I had so much day and hey, I'm starting to wonder if it was a good idea to do this alone. I feel strange, like my skin is burning. Like my core is burning. Adem. Ia uite, trebuie să-i cade asta, dar nu pot să iau mai multe. Mă tem că numai una. S-a auzit ceva. S-a auzit boom. Hai acasă. Da, nahuia n-am venit aici. Eu iau gazul, eu gaz dacă așa. Tu mergi cu fânul în mână. E fân. Te-ați dat foc la casă? Băi, trebuie să dăm foc, facem un ritual. Facem un ritual la așa, pe normal. Nu este zoom în joacă asta așa, nu? Numai când dai click dreapta. Aici este foc acolo. Parcă intră în trânsă, așa? Vede pula mea, ui. Auzi cum hamai-căni? Să gata, ne-aș căzit tot horror, ne ajungem. Da, eu cred că e destul pe azi, nu știu ce zic. Gata, pe ce nu poți să te mai duci. Băi, poate nu intrăm acasă. Stai, Hai băi. acasă. Știți cum e titei ăștia? Îți de mâncare, da? Domnul, mușcă? Mușcă? Nu, După deloc. poți fi foc? Nu mușcă deloc. Aici dacă pui mâna pe dânsii. Mușcă Eu nu domnul. văd el. El închide deodată. Da. You need to the cage key. Да, pentru cine cheia și ea вообще на. Вообще n-am nevoie într-o mie de ani. L-a păscut. Uite, de aici văd că e deschisă, unde duci aici? Opa, na. Ce vedem? De ce să faci ritualul? Eu pot să torn aici. Parcă mă cheș. Pune fână aici. Nu pot. Dacă nu vine cineva alergând la moș să-mi bag eu pula. Moș e jele aici. Ce băleacă jele. Ce? Adu-i fână, trebuie să pui fân. Nu pot să pun. Da. Adem mai departe. Vine și noi pe aici. Opa, am găsit cheia la ăștia. Poți că n-ai sau nu? Încă... Trebuie să dea mai sacrifice la La găini? goats. La goats. Da, pui. La gău. Sau chemai pe Alzaz, Beelzebub, care din ei, toți băieții. Dar normal mor dacă ceva tu ești cu mine. Wow. E de fel de drum la găini. Oi, blea. Mhm. Dar noi trebuie să-i prindem, măi,
Hai de capul tău, ei, uce aici. Hai, care problema? Hai, intră, hai, du-te. Ce mor? Nu mai poți să te dai în urmă. Am găsit o batareică какой-то. O, batareica. Băgăm un biliard. 8 balls. Și așa, încă benzină. Tot auzi sunt să straniu. Da, nu vreau ceva să aud eu. Nu pot să trec pe aici. Hai, mor. Hai. Nu te rușina. Nu te rușina, te dă numai. Vezi, poate îmi blochezi tu odată drumul cu macacă în gura ta. Atent хера сделал классно. De să obcadrași de aici. Gata, am apucat draci pe asta. Este o portă aici. Nu-i nică. Cum intrăm mai acolo, e? Acolo? Da. Vas pe peci? Ah, da, o, tu ești foarte geniu. Huh. A, basement key. Asta tipa era подвал. Tipa, yes, Sure. yes. Ты только Ia uite, e aici. A, dar văd că puteam să facem mai limitat. Oi, și охуито, eu la cheia, oi, și oi. Asta mâine cum să spui. Mai este o ușă, ui, da, da, da. Mai este o ușă sus. Păi, vai, hai. Succes. Ui, cum te vezi aí. Ia, stai, mai vin o dată, mai vin o dată. Ui, cum îi face, ia stai. Ia. Mai vin o dată. Da, ui. Vedem. Hai du-te în Închide față. problema. Hai că eu am deschis. Hai du-te, domnule. Mid long, short. Ui, în față ceva, ui. Hai du-te tu. Și ui, șoptește asta e. Băgami așa. Ia stai morgășă, stai aici, Oleac. Nu, hai să... Mai cărțăi, ui. E închis morgă aici atât. Hai, trebuie să ne ducem pe acolo. Hai, du-te. Look. Ia, te ui, văd prin casă, ui. A, da? Look at this. Look at this. Nu, dacă te uiți în cod, Si. se vede. Hai, du-te, mor. Nah. Măi, tot auzi parcă cum... Du. Da, ui, la udă, ei. Asta e mai bine pe Hai, băi, ieși. Ieși, mor de pe scări. Hai, du-te. Nu, Vasi. Hai, du-te, ui, du-te, ui, înainte.
Nu, hai stânga, stânga, nu te mai duc aici. A, nu putem, mergi înainte. Oi, nu, oi, eu văd. Băi, dar n-avem vreo cruci și ceva. Nu faci, eu o văd. Eu tot o văd. Nu, mai dacă stângem, hai stângem becurile și n-o să o vedem. Poate dacă stângem la antennă. Da, bă, să închidem ochii, mă. Păi, poate vrea fătută. Da, eu cred că are la lună după cum... Ui, blea! Ui, blea! Ce a dispărut? A dispărut, e. Oh, Ana Puerta. Găsă какая-то servietă. Ui, am luat un medkit, dar tu e și am lăsat-o pe jos. Râ am altceva. Eu este ok. Playroom. Playroom. Unde-i playroom? Cred că etajul 2. Haidem. Da, ai avut dreptate. Eu știu că să te eu și trebuie să cumpăr. Casa asta... Reading room. Camera copilului, nimic extravagant. O batarie. Bateriile cât poți să știi? Râ. Și e tot șmalii ăsta aici, tot cladurile astea, și aici. Scoate-l afară că s-o beșit în pat. N-am luat o baterie. Poți să pătoși când vrei, patinc. Nu trebuie. Băi, cine are așa ceva în casă? Băi, prinde-o, go, tu stai. Nu să-l prind. Bă, fraiere! Na, nu merge. Nature, dacă îi dai cu deasa. Na, nu merge, lasă. Vrei să-l bezăiești? Am auzit-o. Fugi-o, na. Ia dă-te. Băi, cine are așa ceva în casă? Pune copilul la caceit. La 6 luni. Ține-mă în casă, dă tot ce vrei. Băi, nu știu de ce mor dacă am nifit, dar eu am închis fereastra de mult. Playroom cage. Ce? Playroom cage. Ai playroom key. Da, Aude cu ușă. asta e playroom, asta e... Ui, bля! Chizda, mătii! Lamule! Uite... Ai văzut-o, morg? Nu vreau. Ia du-te și deschide și uite în dreapta. Uite în dreapta. Ia. Amuia vină, cât e acolo. Că mâine nu e acolo, băi. Unde-i morg? Vină coace! Vină! Reading room e închis. Opa! Library key. Am library key, dar... Da, să am așa că grei. Ain't no way, boy. You need the reading key. Hai, mor, mai duci tu în față aici, zaibale, da. Du-te în stânga. Că în stânga te-ai dus. Stai, alea. Vai, stai în fața mea. Ia în stânga. Băi, s-o întors, stai aici. Dă-te, dă-te cantonul. Salut! Da. Dar ce faci la mine în casă? Salut! Băi, ia dă-te leagă mai în dreapta.
Stai, dă-ți în stânga. Încă o leacă. O leacă la dreapta. E că așa. Asta e. Ce faci? Все. Туалет. Ce faci, străin? Я дискиди уже. Ебать, ну швать. Я не скидывай. Ну не мякаса. Ебать, ну швать. Иди нахуй, дискиди уже. Ну не мей. Trebuie să stânga. Uite în dreapta dacă este. Băi, uite în urma ta dacă este. Nu-i. Înseamnă că e înainte fata mea. Hai du-te. Там, ale, tam șturiță dus. Poate. Băi, parcă e casa lui Granny, ui, și asta, ui. Mhm. Apască, parcă că și-ai grănim. Ai de capul meu e ca un labirint. Mai joacă-te. Ai de capul meu, morg. Asta mă tincă e library room, măi. Asta e library room, mă tincă. Ia încă un drag de ăsta de beie. Dar ăsta nu ne spălește, cumva? Ой, пусти бен. Dacă e dat tot drumul afară. Ia stai, ei. Ia, ui! Băi, stai, unde e ce care aveam în mână? Medkit. Iau baterie în mână și să-i dai... Recharge. Hai acolo, da, dop. da. Stai, dai. E gata, ai pis, așa vine mâna anunț, все, gata, ai pis, iată. Mm. Gata, ui, dă-o nahui, de... Apoi, eu. Uite, dar sus tot este. Ai de capul meu. Poate să dus. Jos. Dar nu e nimic interesant aici. O Biblie, dați-vă o Biblie, vă rog. Ne ducem aici? Sau ne ducem mai sus, mai Hai bine sus, să hai controlăm sus. tot? A, băi, că nu capă spre grasă. Dar pe mâncat ești preot? Da, mănânc ghine. Îți plac copiii? Mănânc ghine pomenile. Îți plac copiii? Poate așa aici. Mâncarea copiilor. Stai așa, trebuie uitat peste tot. Mhm. Aici e doarme, matingă. Mor dacă ne prinde la dânsa în camera în Belito. Aici ne fute. Deci сейчас ne facă. Oi. Și nu uita că are la lună. Da, și care e problema? Băfrum aici. Aici e bă. Și care e problema? E băfrum aici. Hai, morg, du-te. Hai, încolo trebuie dus. În dreapta. Hai, du-te, ui! Ой, nu nici aici. Hai sus. Nu-i- Da, precis nu-i nică. Ei, nu-i nică. Ui, eu mai sunt pitarași ăștia ei. Ui, dar noi Nu, mai că da, aici nu. trebuie să facem exorcism. Dar nu mă ridic afară. Ce? Afară? Când mă ridic afară, te-ai făcut. Unde ești ei? Ești aici. Ce e aici? Aici e farfurii, băgăm cu liva. Să ne apară în fața noastră. Cum merge ea, e cap-tă. Ui, tu vezi? Da. Pizdeț. Opa. Na, hai mai ghine pe... Blin, deci nu știu, ne ducem pe aici sau pe unde n-am fost? Sau noi de aici Hai. venim? Nu-i de coanet. Trebuie în altă parte de casă. Nu tu acolo. Aici! Ai interes unde?
Deci pe noi ai venit prima dată? Da. Eu o deschis ușa asta. You need a reading room key. Trebuie reading room key. Oi, muzica cât mai tare. Ce a fost asta? Unde ești? Băi, Morghi, unde ești? Ești de bil de cap, băi? Băi, eu nu mai vreau. Bă, eu aud muzica asta nu-i pe geaba. Băi, dar tu unde ești? Eu sunt baie. Cum e? Aaa, te-ai pus ai după perdele, băi. Eu nu te vedem. Hai, vedem. Ce-ți de debil de cap, mă pun după colț și dau capul într-o parte în realitate. Băi, am fost peste tătă, trebuie de dus prosta de-am jos, mă ting. Jos, Ori ne ducem pe aici, ori ne ducem pe acolo pe unde, în rumul și la roșu. ori pe aici. No. Hai, vine încoace. Está sendo lansare. Uite, mama. Vă sunt unde te duci. Așa. Nu te văd, pur și simplu. Da, mă auzi? Dar tu unde te-ai dus? Nu, tu unde te duci? Eu sunt aici unde pot sari în jos de la etaj. Ah, Vine încoace. Da, mă. Bă, vine încoace, nu acolo. Hai, pe cu shift. Aleargă o leacă-i. mă, cu șef, credeam că... Hai, pe aici ne ducem. Capul meu. Nu înțeleg și că... Opa. O, că floare. Floare. Frumos, Roses. frumos. Nu mai vreau să văd. Ok? Rose. Wow. Master bathroom. Caca, cam caca. Am studiat. În naturi, ui, poate găsim ceva cu chestia asta. Vai, Ce? de ce ai alt la gură? Și ui? Ai alt la gură? Da. Zi-mi tine de gând să fac. Pam și gata. Dar nu găsim mai nic cu... Uite. Opa, asta e? Am crezut că e afară. Ia, ui! Noi trebuie să luăm, măi, rozele astea, ui! Bă, Eu am mai de-am văzut două. Trei. dar ce nu se iei la amândoi? Ce nu ne-ai spus? Am doi? Ia pe asta, o ai de aici? Da. O mai ai? Eu nu aveam. Păi eu am luat-o. Ce fuți capăi. Era una la etajul 2 într-o cămară. Te-am pohul, eu am 3 de astea. A, tot? Auzi-i? Auzi-i zvukul ăsta? Opa,
Da, vă aud. Care cu hârc. Mhm. E pe dânsul aud. Unde suntem? Ia, aici unde nu puteam să intrăm, ei, la început, ei, unde noi am văzut-o pe dânsa, ei. Mhm. Haide. Nu știu. Stai, hai, vin aici mai bine. Asta huineaua asta de sus face așa. E capul meu cum face ăia ăsta, ăi. Urât mai face. They seem to Mai, feel right. I'm trying to stop them, but help. Forgive me. Breakfast. Da, Și nu, și mâncare din ea. Breakfast. Am găsit cheia. Ia, stai. Tu n-ai roza asta, nu? Nu o lua. N-ai trandafirul ăsta, nu? Ala e, Nu, adică. nu. Adică, da, îl văd. N-al lua. Îl mai ai? Da. Bun, trebuie să luăm aparte. Am 4 din 25. Da, eu tot am 4 din 25. Пиздец, нахуй, ступим в Америку. Bă, uite, eu... Постоянно на pe dânsa. E stai, dar dacă dai cu huinea de asta Pe dânsa? pe foaia asta. Se întâmplă nică. Rose aici. Unde? Am Unde ești? aici. Ah. Unde? Ah, roses. Nu, îți dai seama, femeia stă în casă singură, fără om. Și vin doi ivanați și îmblă în casă. Hai să-mi fodă și stai aici. Am pus să-i Cap dau. tulcă. Hai de capul meu și m-a încăcat ei pe mine, uai, dă-te morții măticăi. E acolo? Da, vine de sus. Ia, poți ieși pe ușa cealaltă, Brody, în stânga. Opa. Da, să ies. Stai. Vin aici. Vine coace. Hai, du-te înainte și uite, înainte și la dreapta. Hai că s-a dus. Hai, mergi înainte. Da, uite jos. Acolo, înainte și jos. Vezi? Da, o văd. Ui, blea. Păi, Vasile... S-a întors? Ia stai. Bă, dar e... Nu, bă, eu am gustul prost, dar e frumușică. Ba e, nu? Ia, E drăguț. vine coace. Nu! E frumos la ei, nu? E drăguț. Ei da odată. Băi, odată, ia și voi frumosare. Parcă era Brian. Ia la ea. Bă, de vă duc acasă cu mama de... Seamănă cu Maia Sandu. Băi, nu știu ce zic aia despre tine. Te seamănă cu Maia Sandu și zici că ei dau odată. Opa. Gata. Am glumit. Gata că am glumit. Unde ești? Băi, se ridică sus, dă-ti! Mă iubești. Cam plânge după tine, nu știu cum zic. Mă vrea. Hai, mergi. Mergi, băi. Unde să mergem? Este Nu știu, deportează. ei, nici...
pe Sperăm că emoție. nu se teleportează. Dar nu știu ce de făcut am. Uei, cred că mai întâi trebuie de strâns toate rozurile, uei. Da, muia, hai, Rose. ieși cauturile. Ia, este unul aici, Am. eu am 7. Nu poate fi. Nu știu, uei, n-am luat ce. E bala, nu se vede nici încolo. Morg. Nu se vede nici încolo, morg. Îl mor, dacă îți plac femeile ca dânsa, și dă, nu știu, un balo, mai- fă ceva. Mai înalte, știi, mai cu... Da, Zi. da, da, ești un balo, Mai măcar, și mă vorbi din tine. Masterul... băi, Yo, cheie, o mers cheie. tu cum ajungi cu mama dracu aici? Băi, dracu, ăsta și trebuie făcut cu dânsul, ei, nu trebuie... Trebuie să-l Hai că închizi tine- aici. Ia-ți gen pe baie cu ultraviolet. Hai că e curată, e curată. Băi, vai, ești alb la spate. Ia o roză aici, după colț. Hai, morg, du-și uite după colț dacă este sau nu. Du-te. Bine. Nu. Băi, ce drăcălană e. Tarasul tău e. Și mai fuge. Băi, e trebuie și bă în față de amul la cum se mișca e. Unde e? Trebuie să ne uităm de rozuri atent la etajul ăsta că e cam jale. Nu nimic aici. Morg, unde ești? Eu? Băi, trebuie să le să te găsesc, că iau aici un roz. Da. Dacă dai cu lumina, tine că... nu, sau nu. Vreau să la o... Stai că nu pot să eu. Naturii că nu înțeleg și cu ce te ajută căcatul Da. să lumina asta violetă și chestii. Păi dacă dai numai cheia. Vai, sau roz. Da. Ia stai să-mi bag niște key bindings, move up, game pop, move up. Este undeva sensitivity? Video settings. Gameplay, look sensitivity. Mamă, este FOV, ui, dacă vrei. Este? FOV de asta mare. Da, îi las pe 60, cred că, nu știu. Sau îmi bag la 70. Sensibilitatea sprint mode, hold. Invert mouse, na. Look smoothing. Look acceleration. Gamepad angle. Hitbox. Tutorials, blood effects. Всё. Uite ciocolată, cum îmi place tu. Îmi place răsăritul și ce faci tu? Nu e dulce ciocolata? Cum Ui, vai. ești dulce tu? Asta a fost la centru comercial. Va să mai iau acolo răchi de chiloți, de colțuni. Și vă dai acolo în magazin pe lista de lingerie mai sex pentru femei. Și văd acolo ceva, o cunoscută de clasă, Și lucrar. lucra? Băi, dar caroce, Da. pațanul ăsta care trebuie jucăm, caroce au fost la Chișinău într-o zi și a zis că îmi zice, gâși pe cine văd pe acolo, ei,
În subterane la unic. Mă zis că l-au văzut pe Caras. Где? În subterane la unic. А по коль по... Acolo toți pațanii tipul serios joacă. Stau adică. А. Ai, base, training room ai? Iau aici este Rose. Vine încoace. Nu, vine unde? Iau unde era ascunsă, e de sub la asta. Vine cu vine cu mine. Vine e Rose întâi. De sub. Ah. Vine cu. Închedești? Da, măi. Ai, n-ai? Ai în Ikea, tragi la port. Ai văzut-o? Nu. Gata, și-a dat teleport. Unde ești? Băi, Băi, vezi chestia în drag de ăsta e. я vine. Ia uite sus. A, nu, uite la mine sus. Când întrebare. Ah. Ia. Hello. Ia fă crouch. Da. Hello. Relu. Olgi. Cleratu. Trebuie să scrii Blend Ahmed de aici. Blend Ahmed. Este assim. Soft touch. E, gata. Soft touch. Ui, și să adună ieși. Ui, da. Постоянно când dă de dânsul, я înscric tipa G drop items. Nu merge să-i prinde. У меня fost am închis ăsta. Asta e. Gura Trebuie fost, luat rose-urile astea tăte și Gura asta. fost, așa fost rănit. Все, aici în stânga am fost, trebuie să nu minte. Hai la etaj. Hai aici, în pod. Poate am găsit ceva, nu știu. Te dânsa. Te doamnă. Trebuie niște rozuri. Trebuie măcar să le găsim pe toate. Și cred că deja să ne dăm seama ce se întâmplă mai departe. Sau... Предупредите Броуз. Nu știu. Что, это надо захватить еще. Dar nu știu, am fost atât sau e și putea să facem. Так, la primul nu prea am fost, da. Tot te foarte meșină. Îți rozești. Ei, da. Mm. Ui, da, stau, este... Băniaș. Am 12. Am Vine 11. pe aici, vine pe la mine. Ты tu jos? Da, eu mai la jos. Короче, mai facem un quick look pe aici. Dacă găsim un rose. Dacă nu ne ducem la primul. Моніка. Хуйня у вас там, короче.
Dă-te, bă! Ok, este două nus. Deci că trec în pulă ca la pișhod, în pulă mă uit în stânga și în jos, și în dreapta. Băi, poți o poate. N-ai cum, nu. Куда же си патиста. Băi, vai, să pșat pe ea, vai. Băi, m-aș pișa și eu în casa asta. Pe mine. Până Cum n-am de fost la prim etaj, am fost, ei. N-a fost să faci destul de genius, ne dăm. Vai, te dus la primul? Nu, eu sunt aici la library-a mea. A, da? Ищет какой-то карте спектра. Plăcerea să tu și ce faci tu, nu e dulce ciocolată cu ești. Dulcetul. Короче, mă mai uit încă o dată în camera asta la dânsa. Dacă nu-i... Ăla mea. Ia-ți un două supate, i-am găsit, vină încoace. Uite, ui, construcție, ui, dă-l în pula mea, ui. Asta e jele, ui. Mhm. Încă 25. Yo, mai este un bathroom. Am uitat Ah, că da, am absolut. aici. Trebuie să vedem, poate mai este pe aici. Trebuie să te uiți în toate colțurile, în toate borțurile. Prosta. Yo, look at this. Заебись, заебись. Все, ходя на приму. Ai, capul meu cum se aude. Băi, dacă mai este un trandafir pe etajul ăsta, trebuie să-mi bag cu cafe. Hai, mor. Hai că ascultă mă sub baie. Nică. Hai, vină cu așa, mor. Da, tu ești. Aici unde ne dăm jos de-am. Ah. Hai, du-te. Deci și eu. Dar eu mereu mă duc primul. Păi eu sunt în subsol. Nu, dă să ne de rozul mai întâi pe etajul ăsta tot. Băi, dracu ăsta mi chiar vine după noi. Dar fute-o, băi, na. De capul meu și-a fost asta, morg. Băi, stai. Și asta, și-a fost asta. Nu știu. Cred că am dat în bucătărie și ne-a plăcut. Trag pe teritoria ei. Băi, de capul meu, îi faci ca toate alea, băi. Hai, morg, du-te. Te-ai făcut căcatul. Băi, da, urât face.
не было. Păi da, mă, nu mai face. Hai du-te. Ой, Вась, Вов, ну, Виташань, la chita acasă. Hai, go, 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 du-te. Opa. Nu, că vine. Chista! Я уйдем кое-кое. Ui, ce-mi faci Dă-l asta, înapoi, ui? dă-l înapoi. M-a rugat pe jos, ui. Asta eu plâng, ce se întâmplă? E interesant cum vezi tu asta, ui. Stai. Ui, gata, ui, morgă, nu mai intra la dânsa în bucătărie, ui, te rog, ui. Tu asta cu ajutorul la medkit că ai făcut? Da. Eu trebuie medkit, dar. Urgent. Hai, hai, Ui, dar m-a bucătărie. căcat pe mine, nu m-am așteptat să vină par celălalt de etaj. Bă, gamiaș. Ia, este un roz în frigider. Cum ai văzut? Așa, ghini, ochi vigilenți. Nebuni. Nu mai... Chide ușa asta. Organ. Nu știu, vin. Dar cum ai supărat-o, chiar așa, ești să mă iei pe mine de coaie? A adus să Biblie. La mine e просто попозже. Ты братцу. Называешь тебя метки, то есть так скрыл. Ele. Amanhã não Apoi trebuie la pas, nu poți să-l dau. mai încolo. E unul măcar. Ама, да. Uite, dar trebuie să am și eu în caz că tine te fuge. Apo, da. Nu ești. Caut rozuri, nu știu pe undeva. Da, eu încă nu înțeleg totul la joaca asta până când. Gata, am găsit ce. Afară de căuta rozuri, este bucime. Ui, parcă am căutat tăpișa. O apucă durca. Cred că copiii prin casă zic să nu umble. Ai, de capul meu, m-am amețit, mă doare capul. Am frezone. Da, de... Tu mă vedeai. Asta e jocul satanistic care îmi face așa din viață. Am zis. Cum mă vedeai? Băi, vedem alb, tăt. Alb? A. Știam că o vedeai în față. Eu carte pe zi cu tine. M-au furat. Îți alo. Băi, și trebuie să facă, e cu cantonist. A, Rauz. Vai, Rauz aici. Unde? Să mă rai. Băi, și încă 10. Numai. Băi, și am strâns. Trebuie să Deci fie în basement. Este un... în basement trebuie de luat, da. Am moș controlăm pe aici și ne ducem în basement. Da. Nu știu să nu știu pe afară. Ce faci ei? Nu știu pe afară, pur. Pale bom trece pe afară ca tare, da. Ia uite, ui, noi avem un ceas de când ne jucam aproape. Da? Da. Stai na primul etaj când am văzut-o. Bateria a fost.
Unde ești? Mă uit și eu pe aici din niște rozuri. I-a dat cu lista, ceva pe la ochi, ceva, au avut zero reacție. Cu lista. O doreau ochii oare? Nu, el nu are. Nu e ăla. Buzele tale, ca două petale, sărutul tău, ca ferul din floare. Buzele tale, ca de catifana. Nu cred că astea erau versurile. Mas Rose aici. Uei. Ce uei? Rose. Nu e aici. Hai în basement. Hai duci. Mi-a luat urma ta. Mingea m-a dat în futut. Dacă mine nu. Da, e rândul tău. Bun, Vasile. Suntem aici. Aș mai vedea eu rozuri. Nici cheie n-am găsit, că trebuie de găsit cheie la Red Room acolo. Red Room, Red Room, Red Room. Da, dar ne găsesc Și ui să aude, ui, ce face? poate eu leargă pe acolo. Toată nigga sad sound. Da, ne găsesc Jigwag. All we know is really wrong, right wrong. Măi, opa, aici și a fost o scenă romantică și... A fost o tamanii. Da, aici s-a consultat. E straniu. 2 farfurii și 3 scaune. Mănâncă numai 2. Și aici Mănânc avem morți pizdeală. bani sau așa. Unul mănânc pizdeală, da. Ia am găsit și un rău. Unde? Unde Rose? Aici, uite, în față. Aici undeva. Ah, what? Wow, what? Uite aici. Hai, băga mi-aș gura lor. Opa, aici este o ușă. Nificație. A, da? Oi, și bieșe, bețăvanii. Aia și-o cum place Nici mie. narcomanii se refugiau. Ia aici încă un Rose. Vas Rose. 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 Smells so good. Asta e mai din pe la geamuri. Da, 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 da. Hai să luăm. Uite unde te dus. Eu nu Ah, mă ia duc uite. că eu mă uit. Așa, da, da, da. Da, da, da. Yes, yes, yes. Tu vezi unde mă uit? Super. Vai. Vai. Iese dracu. Băi, ce nu ne-a dat nici o cruce ceva? Hai să-l ardem. Dar vezi că Eu nu lasă mă baterii. E normal, am eu. La Marsei.
capul nostru. O Rose în dreapta aici. Rose. Ah, Ia aici tot... Până aici am fost. Ia mai unde stătea Rose-ul ăsta, bă. ești. Ești prost la cap. Pula. Dă-te morții tăi. Hai, Morg, mergi undeva cu mine, știi, dar tipa la o distanță, ca cumva. Așa și-ai făcut în pulă. Ia... nu. Se pare că e în Rose aici la noi. Hai, parcelul ăsta de casă. Bă. Hai, parcelul ăsta de casă să ne dăm. Ia uite, ești încă un Rose. Încă 5 mai trebuie. 5 to go. Ui, blea, vină cu Amorg. Am nevoie de lumina ta. Da. Băi, e bună prin castul ăsta. Mamă, ce e aici? Și baracă. Apoi, Lol. deci că mâine e 8 martie și căutăm flori. Vânătorii. Deci că trebuie să le vând astea. Ia să sărim gardul înapoi, oare? Acasă. Fac un parcurs. Vreau acasă. Faci. Opa. Ia stai, dă să-i dăm cu light ăsta, UV. Da, cred că doar în pulă. Băi, să cred că... Băi, nu cheltui pe tătăi. Dă-i câte o leacă. Băi, să cred că totuși doar în pulă. Ui, blea. Dai că frumos la ea, nu? Da. Nu că are 3 metri, dar... Este ceva. Nu că e bogat și are casă. Naturic, casa e destul de bună. Închid ușa. Stai nahui afară. Da, băi, eu nu știu ce trebuie de făcut în joaca asta. Ce roz mi-a rămas? De 4. Eu mai am 5. Da, cred că asta. Cam așa să îmblăm pe tutoriale pe YouTube cum găsim rozele de nor. Nu poți să deschizi nimic, nu? Dar nici... Nu, ok, roz, dar nici ei nu găsesc. Da, mai trebuie o cheie să găsim. Nu știu acolo ceva în camera și reading room. Cum să-i găsim Că da, noi pe Zoom. cheie și eu, că noi, cât am căutat rozurile astea, noi ne-am uitat peste tătăi. Ce că cheia luminează, nu pot să împărim. Și că da, că îi dă cu alb. Și mi-a aruncat. Și băi, light-ul ăsta o văd chiar numai pentru asta și-a făcut ea. Să înțeleg că ne-am despărțit, da? Deci la etajul 2. Eu tot. Mă, că idei nu am, ei. O auzi? Am găsit un ghei ăsta lângă mine. Ia-i, și mă, căcată, fix la post de ușă era, ui.
Tu unde ești? Stai aici în camera asta cu roșu unde se fute asta. Auzi ce unde? Eu umblu și apăs pe eu instant. Atât, tu unde ești? Aici în camera asta cu roșu, zic. Bat cu butele. Da, să bată. Văzut o lumină cum s-a aprins oare asta tot? Hello. Bagamiaș. M-a săturat de am catare. Până găsim cheia la reading room. Eu pus-o pe un copac, e pe mine. Și-s cu toate porțile astea în pereți, tipa, negru, așa. Este ceva sub pat, ca un fel de cutie. Dar nu se poate de accesat după băiat. Uite, pe pat, sub pat, pe piernă, sub piernă. În gădilne era... Tax. Să că mai des să ne apară pe tară și... Hai, vine. Păi, am găsit mapa la toate rozurile. Vodă. În basement sunt 3, second floor sunt 4. Da, măi, hai, mai găsește-le, că noi nu știm câte am luat. În reading room este unul. O aud-i. Apară îți 5. Și noi de afară câte am luat? 3? Ui, patru. vine încoace, vine încoace. O ardem? Ei, ăsta la pulă. E desător în pulă, vezi. De la meu. Ia uite la dânsa și zici ce face așa. Eu mă uit și pe aici. Vezi. Ce o ții? Ui, fugi. Unde ești, Morg? Ui, Morg, unde ești? Eu sunt pod. Ui, eu sunt aici unde cu roșu. Cum ai ajuns în pod, dracule? Mă duc la dânsa. Uite cât văd lumina, ui. Sunt pod, vezi. Dă-te jos de pod. Dacă stai, eu... Îmi caut roze. Ui, blea. Uite în stânga, eu mă uit jos aici, pe scări. Vezi, la mine dracu. Hai că te descurci. Ui, și Wing s-aude. Eurogradul.
Vezi cam așa îți vin aici, dă-te. Mă cac pe mine dacă se ridic asta aici în podul. Mă bag aici sub ușă, nu știu. Că ai supărat-o, ți-o trebuie să o superi tu. Băi, și asta mai aici nu mai... Ai... Acasă mă aici. Nu, hai. Gente, dă-ți și ea. Mă știu să spre mine. Oi, bля. Ui. Stai. S-a dus deci. Ai, de capul meu faci ca toate alea, ui. Închide ușa, așa. Eu mă uit în partea asta să nu vină pe de urmă. Dă-te. Uite-o acolo, nu fugi. Mi-ți pare că vine încoace. A, gata, s-a dus. Băi, tu ești mai strașnic ca dânsa, du-te de aici. Rog. Hai, uite jos. Te rog de trec. Uite jos aici. Te rog de trec. Cadie, măi. Băi, dar naturi parcă nu i-o dat bărbațul, ui. L-am mâncat. I-a mâncat în tăicoaiele. Le-a devorat. Devourat, dacă știi ce zic. O devorat. Alo. Hai, băi, că-mi bag și eu naturi, m-a zăit. Hai să dăm pe Băi. Și pregătiți să fugi la deal. Unde e să... Fugi! E spatele tău, e mort! Eu te urmărete! Uei, te-o furat, ei! Oi. Uei, cum fugi, uei, parcă ia schelopat! Oi, nu tot. Vine cu așa, vine la mine! Agora você tem que me abrir. Parcă stau la gură. Adio. Cara, fechei. Băi, dar am ajuns aici și nu numeriem ușa, uei. Tem um número pe mine. Băi, dar... Naturi, uite, de-am ce mă nervează. Ia caută-i unde e reading key, uei. El caută rose-urile unde sunt. Uei, dacă nu-i pe un padacunic de ăsta, pe nu știu, uei. Știi și o lampă verde care mă atrage cumva, da. Băgami-aș. Assim, ele caută unde e.
денег, грубо. Eu asta ți-am zis ție să faci. Ну, Hai caut. E normal. Chiar mă faci să fac asta. mai mult afară. Hai că și cam mai de-am să face greu. Băi, dar măcar... Noi care jucăm? Pe asta Farmhouse, da? Deci... На медиа. Ой, aici este какой-то фигня, типа sunt niște puncte, dar типа как бы, хуй знает сейчас Это же punctele astea, помните, роги, а потом там стоит на металличном стороне. Roșie, asta e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Mă tin că este rozurile, știi? Roșii? Da, ia dă-ți eu câți chei am? Stai pe capa. Am 6 chei. Mai trebuie mă tin încă una. Trebuie 7 puncte. Numărul de 7 puncte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ui, ar putea și băieții albastri. Или? Da. Basement 3K. Nu înțeleg nici... Ia, ui, scrie, ui, mai jos au. Red e fuel, green e goat, blue e key și purple e battery. Înseamnă că e blue ăsta deschis, e dining room, kitchen. Astea două le-am luat, ăsta e. Este ok și în dreapta. Breakfast, living room. Короче, în attic este ok. Dar acolo e cheia unde trebuie de pus. Reading room, guest room. Ia, hai, morg, să verificăm. Такие арты демоны. Hai la 2-lea etaj. Unde ești? Eu stau pe etaj, în camera roșie. În librărie. În camera roșie? În librărie. Hai că am găsit. Vai, nu mai am baterie. Adică... Am demoni. Hai că vine la tine aici. Uite. Vai să nu. Короче, dă încoace că eu m-am zaibit. Aici la playroom, mă tin că am găsit noi ok, nu? Nu știu, ating. Uite atent, aici trebuie și ok. Nu știu dacă am luat-o, dar Și partea asta. cândva au fost ok. Nu știu. Eu scăvat pe ea. Cred că am luat-o, așa -i? Trebuie să uităm. Ce trebuie atâta fuel? Ba pula, revin că sunt reading queue, băgăm iași. E ok, Uite, Wow. Bă, de unde e? Cum e? Noi n-am văzut... Nu cred așa că noi n-am văzut asta. Uite, rouz. Sus. Dar n-ai cum, e, nu înțeleg. S-aude. Și nu știu dacă e s-aude de jos sau... Haidem la reading room. Pe etaj trebuie.
unde? Ia o aici. Încă o cheie. Încă o cheie. Attic cage. Deschidem cage-ul, короче. Hai să ne uităm aici. Opa. Uite cu un roz. Ia uite ce se mai aude aici. Nu știu dacă mai găsesc ceva pe aici. Ca să nu mai venim. Mhm. 22. Încă 3. Ce ai Hai, găsit? ai sus. Nu, adică dau tot de roz. Încă 3 trebuie. Hai sus. Da, hai că le mai găsim dacă e. Hai sus, deschidem. Hai sus de luță. Dar trebuie să deschidem sau... Eu am cheia, dar nu știu unde găsim rozurile. Uai, eu zic, hai, uai, hai mai bine să căutăm rozurile, eu zic. Cam uși mai terminăm joaca și fără achievement. Rămânem. Încă 3. Hai Nu, că eu, găsesc. impresia că ele apar. Nu, ei, pe YouTube am luat, ia uite. Dar n-are cum, n-are cum să treci să vezi. Nu, ei, vânătorii că nu-ți vede, uite, red bush-ul ăsta. Gata. Все, ei, haidem, in the attic. Da. In the attic, spre attic. Să nu dau de mami pe aici. Achievement. Pe Coco Jumbo. Hop, hop. Uite, am captivare în pură, dacă vreau. Da, cam. Ne-am cam cunoscut cu dânsa, știi cum O arată. să-mi bag pula în gură ei. Bag aici Speed, zici că Speedy Gonzales. Și am muia și... Na, ce să facem muia? Hai la altar, faci. Da, hai acolo. Nu zici nică, ui, ce să faci, ce trebuie să faci? Mi-a dat achievement și am muia și... Am o vizitat într-un loc. Și am uitat. Țaia, trebuie să înconjurăm. Uite, e mare casa asta, ui. E mult fân și multe de astea din zină. Păi vezi că n-ai putut să duci fân. Hai că lăs aici medkit-ul ăsta, dacă și eu. Dar nu pot spune. Dar măi, ar trebui să meargă după ce le-am dat drumul la toți. Da, nu merge. Dar poate ceva cu ăștia, băi. Te pus în astea? Până vas. Da. Da, băi, sare în trânsul. Trebuie să ai până în mână să faci. Dar poate trebuie să o chemăm pe dânsa aici. Nu, băi, uite, ai... Iei până în mână și vine tipa capletul pe tine. Da, ui, dar tu ești geniu, ui. Amoi aia la huierit de adus caprii. Wow, drag aici. Așa e aici. Nu ești. Ai de capul meu, tu n-ai idei și de greu le chem. Da, Nu, mă bă. ghine bagă schișor în basement ca și ăsta acolo. Caroci, știi cum le chem? Nu că le ții în mână, dar le arunci pe jos. Adică e chem. Ue. E un medkit? Unde ești? Ai, ia uite. Ai, ia uite, gata, am înțeles cum. Nu se apară. E un medkit și hai cu mine dacă mă prinde, că aici și băjele. Noi am Asta tupit. trec, a. Noi când ne-a dat drumul, trebuie deodată să aruncăm, ei. Mhm. Ce faci? Am un cap de să la mine. Ce capăi? Vine cu nu. Nu. Hai. Hey, look at this. Ah, trebuie să le legi să mănânci? Eu am crezut că trebuie să arunci Da. fânul, să iei fânul în mână, iar să-l arunci.
Hai, dă, stai, bă. Băi, îmi dă drumul din greșeală. Stai că asta e aici. Vin la mine. Vin în basement. Vin în basement, repede. Stai că... Sau hai, las. Hai că asta e în basement, am o vine cu așa. Mai este unul Uite, acolo. uite, mica, ia aici. Ah, gata, am mâncat. Și ce am eu? Te-ai de aruncat aici? Băi, eu cum arde. Trebuie 10 goaturi de astea. Băi. Ce se întâmplă, ei? Gata, au apucat-o Gata. draci. Trebuie iară ceva de asta, mai nici nu. Îmi bate inima. Vine. Morg, te bagi acolo, să mori. Vine. Fugi. Bă, e cu stingere. Ei, și să-i fac amuia? Vină după mine, că dacă mă prinde, dacă așa... Ai Uite, medkit? n-am medkit, n-am. Stai să le iau. Ia medkit, ies pe și eu sunt stânga. Da, am luat. Hai, acolo să mă prindă. Hai că scăpăm de dânsa. Uite, e urâtă, băi. Eu cum mă duc și, băi. Băi, v naturii, zici că mă filmează, parcă selfie stick. Băi, dar trebuie să avem grijă că nu sunt limitate, băi, medkiturile astea. Băi, stai că vine tata. Haidem. Băi, trebuie fânei. Hai să aducem. Mă trebuie și fân și benzină acolo de jos. Hai că eu am luat, eu un goat am ea. Adică m-am înțeles, trebuie la fiecare găină trebuie, tipa, de Care asta goat găină, trebuie, la fiecare goat trebuie un fân și o benzină. Focus trebuie. Nu trebuie un fân și un benzină, numai fân. Nu, trebuie benzină cu focus stâns. S-o stâns! Da. Hai că nu e așa simplu, dar... Ai benzină? Da, am pus. Pun. Am căutat goat-uri. Uei, dă să aducem benzinele și să le punem poate aici. Ce părere? E Înțeles ideea? E jele, vine și încoace. După cine pe mine, pe mine. Uei, trebuie că să medkit urgent. Trebuie să aducem, caroci, știi ce facem? Nu mai punem nică. Știi ce facem? Aducem toate gălețele și aducem și toate medkiturile. Morg. Hai amândoi, dacă ceva eu fug și distrag atenția. Sau eu fug. Nu, eu fug și tu te duci și ca... este medkit aici. Dacă ceva, tu te duci și te prindă, ok? Ok. Stai. Hai, e fân, nu? Da, sau nu, stai. Stai. Lasă fânul jos. Ia tu medkit-ul. Nu, sau stai, lasă. Du-te și aprinde focul, I-a prins. Stai că mă bun. Hai că am luat. Здесь я ее ламуш. Все, он достаточно. Ой, матика вини. Я слышу меня. Ой, да cum rage parcotai, ui. Lasă-o pe mine, fugi! Mă duc!
Vine să te vin. Hai, du și dă-mi cu medkit. Pune, Ei! definitiv. Asta Băi, este e. al doilea etaj. Al doilea etaj, la mijloc, unde poți sari. M-a dus în attic, sus. M-a aruncat pe jos în attic. Stai că vin. Aaa, te văd. Vine spre mine, băi. Uite, Vine mai uite. repede. Unde? În care parte ești tu? Stai că mă... Demnul te apucă de chișor și pe ține. Она деду. Vină, măi, încoa, uite, să nici, iau ei în dreapta. Ui, demon! De unde? Sub cear la tine. Hai, dă. You're mine, Uțc. Ui, dă-ți găsim 2 medkituri cât suntem în casă și să le ducem afară și ceva. Короче, am găsit o gazolină. Mă duc să dropuiesc gazolina. Така, метки тут буду пойти. Ce? Метки тут просто душу так пойти. Sunt. Ia mă, că am văzut eu o două mai. Ia vină încoace. Vină în front. În front iar. Nu acolo unde e și ea. Uite-o cât loot am aici. Vine în front iar. Ничего себе, есть он Михика. Uite câte medkituri. Hai, ieși! Ia uite în față și aici. Напомни ей фоку. Focul? Din part celălalt de casă. A să facem glow. Hai, tu du-uri. Eu încă le adun încă pe aici, încă mai sunt. Caroce, avem aici la mine 4 gazoline și 2 medkituri. Noi știi care e pricolul și trebuie să facem noi? Ue, Da. și care pricolul? Trebuie să ducem toate itemele acolo și tipa când sacrificăm, apoi trebuie amândoi să, nu știu, să luăm câte 2 Luăm de de меточка-то. Nu, să luăm amândoi câte un berbec, știi, amândoi odată, fără să alargăm, știi? Да. Да. Это раптит грома. Hai că merg și eu, dar și așa greu te întors, e așa de mult, așa de mult de mers? Угу. E jele, dar... Poți prin casă mai repede. Da, dar e mai riscant. Все, медкитuri la medkituri iese la iese. Hai duc, eu mă duc în basement. Давай, Ah, iar. dar unde? Nu știu. Eu am luat un medkit, tăi. Dar și eu pățâie, tăi. Unde ești? Zafară în Băi, Becher. asta tu ai trivăjitului. Eu n-am făcut nici, eu cum am aducem mă de astea. Nu, Medkituri. măi, tu prosta poate că ai trecut pe lângă dânsa, dacă treci aproape de dânsa, pe ei și pe... Ia uite câți demoni ești aici, doi unul în gală. Se închipă?
Și stai aici, hai. Вот там пусть подпрыгнет. Hai, e. Hai că eu tot am adus un medkit, dar l-am. Medkit-ul l-am lăsat la nivel de drum. А кто метик мына świeci? Jedź po ciało. Da, Метик da. роман идет. Kit pe jos. Как он есть? Магрон на себя. E că mă e și mai riscant, știi? Da, nu nimic cât avem, cât timp avem medkituri. И тем am pierdut pe roză. Da, da, pe cum o chema pe cei de la început, că am uitat. Eu cred că trebuie și mai mult, știi, și mai interesant. De-am următoarele hărți, știi? 5, 5 hărți. nu 5 oameni. 5 oameni maximum? Nu, por exemplu, 5 oameni cred că mereu de nu cum. Da. Ia uite, uite ce iurește, a intrat în casă pe partea asta. Mor game medkit-ul ăsta, mă duc să iau gasolina. Hai. O aud cu asta. Короче, e jelea moia dacă intri în casă. Avem. Hai să ducem mai astea loot-ul și să mai gândim ce avem de făcut și de dat. E înăuntru în casă. Principalul să trecem afară încolo, în colțul ceala. Ce zici? Nu, trebuie să încercăm ceva, ui, dar nu știu. Nu suntem puțini. Короче, vin încoace. Încercăm să fugim, să ieșim afară, știi? Vin încoace. Bun, te pui aici pe masă și dacă o vezi, sui pe masă, sui pe masă. Dacă ceva, sărim jos. Sui, băi! Nu, tu te-ai băgat în dicție. Haidem. Trebuie de căutat frână. Ia uite cât frână aici și nu putem să luăm. Interesant, dacă e fugi, poți să te ascunzi cumva sau? Ui, dacă îți zic să fugi. Fugi. Vezi că poți vină pe din urmă, nu din urmă. La mine, aici, fugi! Opa, ia oprește-te. Nu e aici, Uite pe la tine, pe partea ta. Bate inima. Vine, fugi. Încerc să mă ascund. Ué, mor, Vai, poți să dai foc. Ce mă? Bă! Nu mai lucrează! Dă-i foc! Nu mai am baterie. Băi, cum, Mă haidem uita și 5 minute. Dar e gata, ia uite, pe mine mă fugărești și tu ești pe jos, înțelegi? Am fost cu baterii, că suntem de apari, cool.
Anna requires staggers to calm down. The ritual progresses when Anna's eyes are red. UV light will not work. Stai acolo. Stai acolo că am calmat-o și vin cu un medkit. Потому что я вкусил конец cu UV light. Băi, dacă știam asta de la început. Băi, noi am folosit 3 medkit-uri, te-am pus să tacă, îi băga mea. Unde, ui, că sunt fânul ăsta, ui? И ты так написал, и потом вспомнил знакомый. N-are cum. Da, Deci aici n-are vrei și-a cum, spus da. normal, ui. Și vin să nu te mai fute pe darașul ăștia care de pe jos. Nu mai avem bani pe distrare. Hai să găsim încă 2 fânuri măcar. Короче, am aflat că spawnează itemele în pula mea. Короче, Știu ori de ori. Короче, da, știu ori crezi? E chiar 2 ori. Короче, uite, luăm fiecare câte o oaie de asta în mână și... Tu îi dai foc, pui benzină și îi dau foc. Da, unul de mână îți dai foc, короче. Da. Bine? Hai să așa și când vine am foc. Da. Ui, dar îmi place focul ăsta care îl scot la urmă. E aici, e pe aproape deasupra noastră, nu știu unde. E, măcar să eu vă oaie, măi. Короче, uite tu la ușa din stânga și mă la ușa din dreapta. Adică dișa din casă să văd dacă vine. Ему cât de afară. Mă duc să eu oaie, mă. Se aude o oaie, unde se aude? Băi, mor, de ce vine după mine? Hai, uite sus, du-te sus și eu să țin aici. Să țin aici. Principalul să vină. Nu la tine. Adică da, am. Arzu. Все, vine la vale. Da, încet. Iar-i? Nu e cum o lanternă, ca să o studă în mine. Haidem. Hai, basement. Chide ușa. Lasă, все. Uite și urmă dacă ceva îi dau eu. Trebuie să mai ieși tu măcar una de asta, o oaie de asta. Afară era una. Hai, eu. Nu știu unde afară era una. Vine. Tu nu-i da. Economie facem, fugi. Du-te dici. Da, am calmat-o. Du și eu o oaie ceva. Ok, te știu. Sau hai cum e așa. Vai, deci o port până înapoi. Așa. Fost degeaba. Și vă dați imediat Hai, tot. eu să-i spun focul. Ia așa, spui. Nu pot. Hai că vine și el. Ia stai. Video pe mine. Hai că eu torn și. Calmează la ce. Mai mult. Hai, pune. Vine.
Fugi, dă-te în urmă, departe de dânsa. De să se ducă. Hai că tornă înapoi. Am dat la antena înapoi. Opa. Hai, dai. Nu mai am, nu mai am. Am eu. Hai. Stai că ea să vină dacă eu să interacționez cu căcatul ăsta. Eu-ți duc mai. Ea mai dă de foc, ești cât e nervoasă. Știi cât e foc. Una, 2, 3, 4, 5. Încă 5 mai avem nevoie. Hai iar, eu un fân și mai ești tu un fân. Și ne ducem și luăm gold-uri. Ca așa alea brăde nu știu dacă spawnează. Ia de aici fân. Ne ducem pe partea cealaltă? Hai pe afară mai întâi. Să încercăm. După aceea, în salon erau 3. În fața casei? Nu, înăuntru casă. Ceva, ieșeai dinăuntru. Am avut. Ia și tot este fân. Poate am văzut-o. Da, e aici. Nu știu, bateria. Ce, nu-i da, că nu i-au văzut. Tu uite în spatele meu, dacă și eu. Ok, hai. Opa? Că fac opa, te oprești. Ia uite, am o capră aici. Păzește-mă. Și pune. Gata, am luat-o. Opa. Ia uite. Ești învârtiești în jur. Învârtiești în jur. Încerc să... Stai. Короче, eu ies pe La aici. calmată. Hai, du-te pe parcea, du-te pe afară. Ai luat capra? Da. Încă două trioși care... Hai că este, știu unde este capra. Eu prima care le aud... Așteaptă-mă, nu pune fără mine. Nu e să faci asta. Hai că eu o gem la mușcă. Joaca ta e interesant și foară, pentru că nu ne-am pierdut prea mult timp. Da, să mă fut în rozuri mașina. Macradema, ce greu. Mai o pun eu? Ok. Pune benzină. Stai. Hai că mă uităm. Hai, pun benzină. Încă și mai de benzină. Всё, hai, pune. Hai că mai pun o dată benzină. Uai, dacă n-avem să aflăm de tricul ăsta. What the fuck? Ai văzut asta? Eu vine pe sus. Hai de capul meu. Ce coaie pe înțeleg așa. A prins focul, mai aveam încă 3. Hai să mai luăm fân. Uai, dar cum s-a prinde, uai. Bum! Cât de mult. Ia stai să Anomalii. Te dau mai tare de la Discord. Hai, dau microfonul meu tot. Uai, am găsit un fân. Îi trebuie unul. Da, eram după casă. Uai, dau numai unul îi dau. Ok. Aici trebuie să șibă fânul. Dacă zici că să ia. Era unul. Este.
Acolo, două. Dar să mai trebuiască un fân. Opa, Acolo am merge, o acolo capră, merge. o capră, o capră. Am ușa eu. Lasă, hai, lasă. Всё. Și mai era o capră aici. Ui, asta a fost jos, că e fără zvuk, ei. Mhm. Dar și arată altfel a fost. Ca bucă de când te-au prins, arată alea ca altfel. Ui, cum măi? Da, ui, și fugi mai repede ca tare. Cred că cred. Ui, dar dacă dau drumul la capra cu... Ui, mă duc... Nu pun din nou. Nu, Cred că stai. pun la cel drum. O pierd? Pierd capra? Bă, da, trebuie să o să pun un cuvânt. Все, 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 просто la sacrificat. Vin la tine. Iar de acolo. Hai să vedem dacă vine pe așa. Vine mai aproape. Hai, hai, mă știu. Stai că mai vezi, știi? Stai. S-a dus. S-a dus. Все, эй, mai trebuie un cât două. Короче, să iau un medkit cu mine, unul trebuie să iau un medkit. Dacă dau benzină. Все. Eu o să iau medkit cu mine și unde ați găsesc fân acolo să iau. Da, eu și-am medkit cu mine, că dacă să fac. Ce? Da, mă, încă două crap și gata. Da, încă două. Let's go. O să-și iau medkit. Hai, să ladă. Sau las, Da, calma. Dacă hai mă tu. prinde pe mine, tu iei medkit-ul meu, știi? Da. Hai să luăm fânul mai întâi. Pun. Este fân, ia fânul tău. Ui, ia fânul aici. Îmi sună la bancă. Am o mână. Все. Da. Dar mă duc Hai. să iau și eu. Sau? Da, tu hai încă o dată și pe ăla. Hai, stă-ți aici în medkit. Dacă mă ia ultimii trei, să-mi fac. Ui, prosta, când îi dai cu ultravioleta, tu dai în spate, știi? Și când o mers ultravioletul, fugi o leacă mai departe, știi, ca să nu dovedească să te ajungă. Ia-o aici cât fână. Unde ne oprești? Trebuie capră. Hai. Dacă capră e înăuntru. Ia. Nu da, știu. Hai, de-te. Dau numai eu. Все, mai fugi în urmă. Ia ca așa. Poate nu s-a întors înapoi. Se întoarcă. Bine să ne căcăm pe mine. Am mai 90. O și el a fost medkit-ul. În natură e că nu se aude deloc, că e все, ai m-au aruncat pe jos. Să afară. Ia uite și departe m-a dus. Măcar am să calmat. Fugi pe mine? Fugi pe mine? Nu. Vin. Nu fugi, încet. Mă zic că am gata, nu pot calma. Încet, hai să luăm fânul. Bля. Один рядом фронт acolo, că acolo este front. Hai, stai, dar dacă eu un medkit... Eu, uite aici. Da, este a doua și în greu. Du-ți eu... Все, и ты заводим момент. Trebuie Să mă pula, trebuie să câștigăm. Nu, ia mă pot ai enervat la pe... Ce că nici tot ce unde sunt ultimele două căpări. Ia uite, este aici, înainte de chiar.
А, бач, и вот эти месяцы noi. Asta mă iubit Instantare parcunte în dreapta. În stânga de. Basi, e dreapta ta. E pus la metaj. Și am mai ieșit. Tu treci? Eu sunt pe jos. A, băi, trebuie să duci la medkit, a, nu. M-am pierdut. Du-te cu capul, băganeaș. Încă două, cred. Time to Pula end mea. this. Ia o mi-a deblocat Roses. Defender 9-6, Morg, Survivor, eu 7 knockouts. Că eu la 5 special care most teammates revived. Morg 6. A, 43 am omorât din draștii ăștia. Văd că se pot asta de. E jele. Mamă, ce nebunie cu florișele am pe mine. Nu, măcar e. Îmi bat pula mea. А, у мальчика сейчас мы не... Dacă ia pune... Este... Battery off. Просто нас гасим здесь. А, да? Забыть, у меня... А, да. Last one. Почка мы... Я сам перк, суть. Du Da cum- pula mea de nu. joc.